Что радитус коллегиальные звонятся. Yara albă yara rusă și din cupa dusă, și din cupa dusă. Yara albă yara rusă, yara albă yara rusă și din cupa dusă, și din cupa dusă. Ești bună, ești bună, ca bărână lună, ca bărână lună. Ești bună, ești bună, ca bărână lună, ca bărână lună. Lui dia, la porta lui dia, con la ubizu Maria, con la ubizu Maria. La porta lui dia, la porta lui dia, con la ubizu Maria, con la ubizu Maria. Portal ciupleacu, la portal ciupleacu, con la lubizu dracu, con la lubizu dracu. La portal ciupleacu, la portal ciupleacu, con la lubizu dracu, con la lubizu dracu. Mai bună ca tine, moartea-i la mine, moartea-i la mine. Mai bună ca tine, mai bună ca tine, moartea-i la mine, moartea-i la mine. Aristo! Bravo, bravo dansatori de la Călăraș, da? Bravo!